Bogdan și bine ați venit! Astăzi eu o să vi prezint pe prietenii mei. Da, vi-am prezentat încă o dată. Uiteți-vă la Felixuțu, Betty și Mașii, Bufalina și mai ales Teddy Ursulețul. Și avem, ca să știți, Joset pe meniu. Joset s-a făcut fetiță mare, are 33 de luni, cam fiecare dimineață. Se apropie cu pași mărunți de ușa camerei în care dorm părinții ei. Încearcă să împingă ușa, încearcă să o deschide exact ca un cățeluș. Își pierde răbdare, îi strigă pe părinți. Părinții se trezesc, dar se prefac că n-au nimic. Astăzi, tăticul și mamica sunt obosiți. Iar au fost la teatru, la restaurant și după restaurant, la teatru de păpuși, așa că acum le nevesc în pat. Ceea ce nu le pe așa de bine unor părinți! Menajera își pierde și ea răbdarea. Deschide ușa de la dormitorul părinților și zice: Bună dimineața, doamnă! Bună dimineața, domnule! Iată cărțile poștale pe care le-am primit! Iată cafeaua cu lapte și zahăr! Iată sucul de fructe! Iată cornurile! Iată pâinea prăjită! Iată untul! Iată gemul de portocale! Iată dulceața de căpșuni! Iată ouăle prăjite! Iată șuncă și iată pe fetița dumneavoastră! Părinții se simt rău, le e greasă, fiindcă am uitat să spun după teatrul de păpuși să mă duc odată la restaurant. Așa că nu vor să-și bea cafea cu lapte, nu vor pâine prăjită, nu vor cornă, nu vor șuncă, nu vor ouă prăjite, nu vor gem de portocale, nu vor suc de fructe și nu vor nici dulceață de căpșuni. Care nici măcar nu era de căpșuni, era de portocale. Dă-i-le pe toate lui Joset, îi spune tăticul menagerei. Și după ce termină de mâncat, adu-o înapoi. Femeia o ia pe fetiță în brațe, Joset țipă, dar pofticioasă din fier cum ajunge la bucătărie, se potolește. Repezindu-se la mâncare, gemul mămicii, dulceasă lui tăticu, cornurile amândurora. Bea și sucul de fructe. O, căpcă, un mititel ce ești, spune menajer. Ai o burtă cât ochii de mare. Ca să nu îi se aplece fetiței menajera, Menajera bea ea cafeaua cu lapte a părinților. O mănâncă ouăle prăjite, șunca și orezul cu lapte. Noaptea seara, între timp, tăticul și mămica au dormit la loc. Și s-au pus pe sfărăit. Dar nu pentru multă vreme, menajera o aduce pe Joset în dormitorul părinților. Tăticule, spune Joset. Jacqueline, așa o chema pe menajer. Jacqueline, ți-a mâncat șunca. Nu-i nimic, spune tăticul. Tăticule, spune Joset, zi-mi o poveste. Și, în timp ce mămica doarme, fiind foarte obosită, după atâta distracție, tătitul îi spune o poveste lui Joset. A fost odată o fetiță pe care o chema Jacqueline. Ca pe Jacqueline? Întrebă Joset. Da, spune tăticul, dar nu era ca Jacqueline. Jacqueline era o fetiță și avea o mămică pe care o chema doamna Jacqueline. Pe tatăl micuței Jacqueline îl chema domnul Jacqueline. Micuța Jacqueline avea două surori pe care se numeau amândouă, ghiciți cum, Jacqueline. Două verișoare pe care le chema Jacqueline. Doi verișori pe care îi chema Jacqueline.
și o mătușă și un unchi pe care îi chema Nicit Jacqueline. Unchiul și mătușa pe care îi chema Jacqueline aveau doi prieteni pe care îi chema domnul și doamna Jacqueline. Și ei aveau o fetiță pe care o chema Jacqueline și un băiețel pe care îl chema Jacqueline, iar fetița avea păpuși, trei păpuși pe care îl chema Jacqueline, Jacqueline și Jacqueline. Băiețelul avea un coleg pe care îl chema Jacqueline, avea și căluțul de lemn pe care îl chema Jacqueline și soldăței de plumb pe care îl chema Jacqueline. Într-o bună zi, micuța Jacqueline, împreună cu tăticul ei Jacqueline, cu frățiorul ei Jacqueline și cu mămica ei Jacqueline, se duc în boi de bolon. Acolo îi întâlnesc pe prietenii lor Jacqueline, împreună cu fetița lor Jacqueline, cu băiețelul Jacqueline și cu soldăței de plumb Jacqueline și cu păpucile Jacqueline și Jacqueline și Jacqueline. În vreme ce tăticul îi spune poveste micuței, Josette intră în ajunge și zice: "O să nebuniți! Fetița, domnule!" Josette să-i spune menajerii: "Jacqueline, mergem la piață?" Fiindcă așa cum am spus, pe menajerul chema tot Jacqueline. Josette se duce la cumpărături cu menajer. Tăticul și mămica adun la loc fiindcă sunt foarte obosit. Ieri au fost la restaurant, la teatru, apoi iar la restaurant, la teatrul de propus, apoi iar la restaurant. Josette intră într-o prăvălie împreună cu menajer și întâlnește acolo o fetiță care împreună cu părinții ei. Josette o întrebă pe fetiță: "Vrei să te joci cu mine? Cum te cheamă?" "Mă cheamă Jacqueline." "O sunt de fetiță." "Știu." Îi spune Josette fetiței: "Pe tătică tău îl cheamă Jacqueline, pe frățiorul tău îl cheamă Jacqueline, pe păpușa tău îl cheamă Jacqueline, pe bunică tău îl cheamă Jacqueline, pe căluțul tău de lemn îl cheamă Jacqueline, pe casa tău îl cheamă Jacqueline, pe olița ta îl cheamă Jacqueline." Atunci băcanul și nevastă sa, mămica celelalte fetițe, toți clienții din prăvălie se întorc spre Josette și se uită la ea speriați cu ochii cât cepele. "Nu vă faceți griji," spune cam menajer. "Aceasta sunt doar poveștile tâmpite pe care ei le spune taică său. La revedere!" Și ei vă zic la revedere. Hei! V-a plăcut ce v-am citit astăzi? Dacă vreți să vedeți și povești ce v-am pregătit, vă rog să vă abonați la canalul meu!